Ta-na-na-na! Hai un jump de ăla în film. Nu scăpați! Da, de show. Wow. De să te filmez eu. De ce? Îți dau imediat, bine? Deocamdată o să pierd principalul motiv pentru care filmez. După atâta drum! Au venit forțe proaspete. Bau. Bau. Ce piciorange în picioare. E tipul ăla înalt, mă! Vezi, nu mă deranjează, nu mi-e rușine. Nu mă simt genant. Chiar îmi face plăcere. Alina, zâmbește la cameră. Alina! Iaule. Nu poți să faci zoom? Nu câștigați angol. Sus, jos. Sus, Calda jos. apa, Oana. Ca să faci mine. Oana! Oana! E caldă apa? Nu. Nu, vă urăsc și eu vreau în apă. Hai că te filmez. Nu pot să intru. Aoleu! Am văzut. Dar până acolo am văzut că de acolo. Cu cine? Pe bune zic, foarte rar filmez. Foarte, foarte rar. De-aia mă vezi acum că filmez mult pentru că vreau să recuperez. Dar nu pot să intru. Ce acolo?